Bun venit la emisiunea Mesager Educațional. Ne aflăm în studio alături de invitatele noastre de la Liceul Teoretic Negrești Oaș, doamnele profesoare, dr. Mihaela Grigorian, doamna Palfi Maria și doamna Opșitoș Fer Bianca. Doamnelor profesoare, vă propun să vorbim astăzi despre utilizarea bibliografiei în elaborarea compozițiilor școlare. Atât în timpul școlii, a liceului, și înainte de liceu, și în gimnaziu, și chiar în școala primară, scrisul și redactarea este un fenomen obișnuit, care cu un puternic rol formativ, cu atât mai mult în liceu și unde se scriu eseuri, texte argumentative, alte genuri de compoziții, cum ar fi referatele, compoziții funcționale și altele. De asemenea, după absolvire, elevii, adică absolvenții, vor avea de scris numeroase texte, cum ar fi CV-uri, scrisori de intenție, rapoarte care vor lucra în anumite funcții de conducere. Într-un cuvânt, redactarea îndemânare trebuie să devină încă din școală îndemânare pentru tot restul vieții. S-ar putea spune că e o calificare pe viață. Nu-i vorba că ne ajută și la ordonarea gândurilor în conversația de zi cu zi. De asemenea, ne ajută și la formarea unei gândiri critice când este vorba de utilizarea bibliografiei, când este vorba de urmărit emisiuni de teatru, de televiziune, când este vorba de citit cărți, presă și orice. Întrebarea mea ar fi pentru doamna dr. Mihaela Grigorian, cât de frecvent fac și scriu compoziții de orice fel elevii de liceu, cam cu ce frecvență? Începând de la noua, continuând până la bacalaureat, unde este și o probă de bacalaureat, text argumentativ, din câte știu eu. Nu știu dacă mai este și altceva. Vă rog. Depinde de cerințele pe care le au. Pot să scrie, fiindcă profesorul la catedră, profesorul de limba și literatura română, le dă această sarcină de lucru ca o temă pentru anumite ore de limba și literatura română. Pot să scrie pentru că sunt pasionați și chiar există și la noi în liceu de această arta cuvântului și simt o nevoie de a scrie și au jurnalul lor sau diferite compoziții, poezie sau texte epice, sau pot să scrie fiindcă există un ziar al școlii, al liceului și fac parte din echipa de redacție a liceului sau sunt concursuri școlare și atunci cei care sunt mai talentați sunt motivați să scrie. Chiar există elevi care scriu și scriu foarte bine. Eu da. Chiar am elevi. Doamna profesoară, aceeași întrebare. Vreau să vă întreb altceva. Pe vremea mea se scria puțin, foarte puțin, în sensul de redactare. Ținea seama mai mult de și se pretindea mai mult memorare de texte. Mi-amintesc că mi se cerea să reproducem fidel comentariile făcute de profesori de română în mod deosebit, cu cât comentam, adică cu cât reproduceam mai fidel, cu atât eram punctați mai bine și invers. Întrebarea mea, dacă în ultimii 20 de ani s-a schimbat ceva din acest punct de vedere al memorării, al
practicii scrisului. Da. Vă rog. Eu consider că s-a schimbat. Mi-a spus de înainte cu 20 de ani, pentru că atunci am făcut și eu școala și mă regăsesc în ceea ce spuneați dumneavoastră, că în cea mai mare parte sarcina de lucru a noastră era să memorăm aceste comentarii chiar și la examen și obțineam nota mai mare cu cât eram mai fidele acestor texte prefabricate sau cum să le numesc. Având în vedere că programa s-a schimbat, aș îndrăzni să spun radical, evident că le dă elevilor posibilitatea să elaboreze mult mai multe compuneri. Să nu uităm, de exemplu, că eu, în școala pe care am făcut-o, mă rog, în regimul care a fost, n-am făcut o disciplină numită comunicare. Astăzi elevii încep încă din clasele de gimnaziu elemente de comunicare. Aș completa aici puțin pe doamna profesoară vis-a-vis de aceste compuneri, pentru că din clasa noua, de exemplu, copiii învață toate genurile de compuneri. E vorba de stiluri, unde evident că ei au de elaborat astfel de compuneri. Evident, sunt niște compuneri non-literare. Aș menționa aici că însăși denumirea disciplinei este limbă, comunicare și literatură. Exact, ceea ce înainte nu era, se știe foarte bine. În clasa noua, de exemplu, am și acum clasa noua, am învățat sau am studiat cu elevii sau le-am predat, cum dorim să spunem, toate stilurile. La aceste stiluri ei au avut de făcut, ca să aplicăm noțiunile studiate, evident, ei au avut de făcut astfel de compuneri. Începând de la stilul științific, unde învață referatul, unde învață textul argumentativ, unde învață analiza, unde învață comentariul, pentru că la urma urmei toate eseul sunt niște lucrări texte cu caracter. Critică literară. Da, pentru că sunt lucrări cu caracter științific. Apoi avem stilul administrativ, unde din clasa nouă am învățat cu ei și ei au avut de făcut astfel de teme. E vorba de scrisoarea de CV, de cerere, proces verbal pe care le reactualizăm. Texte funcționale. Texte funcționale, pentru că trebuie să spun cu regret, este regretabil să întâlnești elev care îl vine să-și ridice diploma de bacalaureat, trebuie să facă o cerere și încă mai ezită oarecum trebuie să o facă. Nu spun de direct, dar de foarte multe ori sunt persoane, poate puțin mai vârstnice, care vin: doamna profesoară, ajutați-mă puțin că nu știu exact ce trebuie. Deci astea trebuie foarte bine precizate și eu numai prin compuneri. Eu în școală am făcut o singură dată cererea, o singură dată autobiografia, exact. Și așa exact. Mai departe. Cum se procedează acum? Cum se procedează? În primul rând, în clasa noua, când învață stilul juridico-administrativ, acolo am lucrat pe două segmente, juridic și administrativ, unde am precizat ce tipuri de texte intră la stilul administrativ. Le-am dat aplicație să elaboreze. Să elaboreze un CV, să elaboreze cerere, să elaboreze procesele, pentru că în clasele de liceu se mai reiau, la orele de comunicare, să știți că mai există. Când încă mai repetăm și eu cel puțin cum procedez, în clasa 12-a, când ne pregătim de examenul de bacalaureat și când toate aceste concepte există în programa de bacalaureat, eu de regulă îi obișnuiesc să le pun într-un portofoliu. Toate care le facem pe parcursul anilor, le pun într-un portofoliu și în clasa 12-a le reluăm la orele de consultații, punctându-le puțin. După aceea, stilul publicistic. Elevii învață, de exemplu, interviul. Chiar în clasa 9 avem o temă, interviu cu doamna Zoe Cantacuzino, prilej cu care aplicăm și la literatură interviul pe care el învață la stilul publicistic. De asemenea, avem acolo scrisorile. Scrisoarea lui Eminescu către Veronica Micle, dar în paralel noi la comunicare facem stilul epistolar, unde întotdeauna tot așa le dau ca aplicație stilul epistolar oficial și particular, unde ei au de făcut scrisoarea de intenție, au de făcut apoi scrisoarea de dragoste sau scrisoarea de amiciție, de prietenie. Ei, aplicând toate aceste, deci copiii la fiecare oră, practic, atunci când avem comunicare și la literatură, pentru că multe interferează, le dau mereu să facă aceste tipuri de compuneri. Și acum, revenind la întrebarea dumneavoastră, poate că puțin am divagat de la ea,
dacă acum se dau mai multe componente, ei, în contextul în care programa prevede toate aceste noțiuni, pe care probabil că noi suntem cam dintr-o generație, știm că nu prea s-au făcut, acum eu consider că se fac mult mai multe compuneri. Un alt argument pentru aceasta este faptul că există tot felul de activități. Ia uitați, noi am adus acum cu noi, dar n-am pus aici, o revistă, Ștafeta Poveștilor. E un program, un proiect care s-a inițiat la nivel, nu județean, cred că mai departe puțin, unde copiii sunt antrenați. Am intrat și noi în acest proiect, s-a editat o carte pe care o avem alături, unde copiii chiar au dorit să scrie. Da, iniția de Casa Corpului Didactic și se continuă și în prezent. Dar am intrat și noi în acest parteneriat și să știți că spre surprinderea noastră, cu toate că se spune, vai copiii n-au timp, vai copiilor nu le place, vai copii, să știți că uneori lucrurile acestea nu se confirmă. Am avut nesperat de mulți doritori de a colabora și de a se înscrie în acest parteneriat, dovadă fiind o carte pe care noi am fost cu ea la Satul Mare în primăvară, când am predat Ștafeta Poveștilor colegiului Ioan Slavici, și chiar scrieri de foarte bună calitate. Deci iată că noua programă, eu consider că noua programă este gândită în așa fel încât să-i detașeze puțin pe copii de învățatul acela mecanic. Și aici aș face o remarcă. În urmă cu 3 săptămâni am participat la Olimpiada de Lingvistică la Focșani, unde a deschis, mă rog, deschiderea festivă a făcut-o domnul Solomon Marcus. Da, și știți care a fost... cuvântul de deschidere? Copii, vă felicit pentru că ați participat la această olimpiadă unde nu se învață, se gândește. Și într-adevăr, subiectele au demonstrat și așa am mers pregătiți pentru a gândi și nu îndopați de caiete, de comentarii, de... Iar chiar are un punct foarte, adică un punct de vedere foarte critic față de memorarea de texte. Doamna profesoară, ce aș vrea să revin asupra, apropo de problema cu matematica, cu Solomon Marcus. Au participat acei doi profesori de română, de matematică, la o emisiune, aici în acest platou, între care și unul de la Casa Corpului Didactic, domnul Gabriel Arsu. A spus că a participat în Statele Unite, a predat în Statele Unite la o școală și a predat câteva luni. El a spus că era convins până a ajuns acolo că matematica e cea mai importantă disciplină dintre toate. Acolo, la sfârșit de ciclu sau la sfârșit de an școlar, nu rețin exact, copiii trebuia să facă din mintea lor să scrie un mic discurs de absolvire sau de promovare a clasei. Și când absolut din ceea ce știau ei, când au auzit ce cuvinte simple și directe și potrivite cu momentul le-a folosit, atunci profesorul a spus că era convins că nu numai matematica e importantă, e o disciplină importantă în viață. Cele ce v-am spus eu se pot vedea în arhiva noastră de emisiuni, deci nu e vorba de o fantezie. Întrebarea care aș vrea eu să vă opun este dacă la alte discipline se scriu eseuri sau se scriu referate sau alt gen de lucrări în afară de lucrările de control și tezele pe care le știam noi pe vremea mea, nu știu, acum dumneavoastră spuneți mai tânăr. Da, se scriu, bineînțeles, sunt diriginta unei clase de filologie și având mai mult contact cu ei, chiar spun că au de făcut diferite referate sau eseu, istorie, psihologie, cel puțin la aceste două materii. Da? Și cum arată? Sub formă de referate? Sub formă de referat. Primesc o temă,
Așa. Și ei dau date istorice despre tema respectivă. Ce s-a întâmplat la o anumită dată? Cum își aleg... Asta am observat. Cum își aleg subiectul? Cum... Este o temă primită. Poftiți? Primesc o temă. Primesc clasă. O temă de la profesor? Da. Așa. Da. Și indicații care... de... Și indicații bibliografice. De structurare, da. De scriere? De structurare. Nu? Mai degrabă ce, eseu ce liber. Ce gen de indicații? Liber. Realizați un eseu despre Marea Unire. Asta am văzut în clasă. La psihologie primesc. Da. Ce pondere au compozițiile libere și cele structurate în ansamblul lucrărilor scrise ale elevilor, în general? Adică la disciplina limba și literatura română, că limba și cam literatura cam despre asta e vorba, că la celălalt nu poate merge pe imaginație. Nu știu, acum, eu cred că au o pondere egală. Atât eseul liber cât și cel structurat sunt la fel de importante pentru copil. Noastră, cum spuneți despre necesitatea de a... Mulți profesori de română, eu am observat că evită scrierile astea, să zicem, științifice sau de critică literară, nu contează, în care copiii utilizează bibliografie. Cred că să le dea frâu liber, chiar așa am văzut scris într-o revistă a unei școli, dați frâu liber imaginației. Eu am un punct de vedere critic față de acest aspect. Am zis că copilul trebuie să strunească verbul întâi și în o etapă ulterioară să se bazeze, să dea drumul la imaginație, să dea frâu liber imaginației atunci când stăpânește exprimarea, când stăpânește subiectul, când are un vocabular corespunzător. Care e opinia dumneavoastră, vă rog? Cred că limbajul este prin excelență paradoxal, adică deopotrivă riguros și poetic. Un elev care este în căutarea unui tip de scritură trebuie să se alimenteze și de la rigurozitate și structură și un tip de limbaj conceptualizat, bine argumentat și în același timp să-l umple cu conținutul lui sufletesc. Ați folosit cuvântul rigurozitate. Deci sunteți de părere că e nevoie și în literatură este, de rigoare. Este nevoie în măsura... Și, da. Da? Poftiți. Spune, vă rog. Este nevoie în măsura în care cuvântul deja prin semnificația lui are un tip, își impune propria lui rigurozitate la nivel lingvistic. Noi le luăm în posesie, le umplem cu ceea ce suntem și împreună se naște ceea ce numim... Și mai mult în comunicare. În comunicare, da. Cred că, așa cum a spus doamna profesoară, eseul liber este altoit de eseul structurat și invers. Se completează reciproc? Se nasc deopotrivă dintr-un tip de educație și de formare care noi, profesorii, încercăm să le-o dăm, pentru că aici intervine dificultatea de a păstra un echilibru în dezechilibru, în sensul în care unii au afinitate pe o scritură liberă spre un tip de eseu nestructurat, dar noi trebuie să ținem într-un anumit tipar ca să aibă cât de cât un spirit critic. Și în același timp, alții se simt neputincioși să scrie ceva cu libertate, cu fantezie. Poate n-au nici curaj, nici forță și atunci noi trebuie să încurajăm în cealaltă direcție. Suntem tocmai că ați adus în discuție ideea de tipar, de niște stereotipii. Noastră vă feriți de astfel de stereotipii. Unii se feresc extrem de mult. Consideră că literatura este, cum să zic, străină de șabloane, dar, pe de altă parte, nu putem să pretindem elevilor să sară brusc la un nivel, știu eu care, avansat, înainte de a folosi niște trepte, de a intra gradat
în subiecte, adică de a folosi și modele. Cum credeți, cum spuneți dumneavoastră? Ce spuneți dumneavoastră despre asta? Mă gândesc la, deja la filosofia greacă, la Aristotel, la Antichitate, unde frumusețea, chiar și cea geometrică, era încadrată în anumite tipare logice de gândire, tot ce înseamnă artă în Antichitatea greacă. Acum, dacă ne gândim la ceea ce trăim, este un tip de educație care încearcă să capteze și geometrismul, și rigurozitatea, și tiparul, și în același timp și tensiunea care există dincolo de tipar. Din punctul meu de vedere, educația pe care ar trebui să o avem astăzi în vedere este educația aceasta de tip umanist, care să fie o educație cu tipare și dincolo de orice tipar, riguroasă și în același timp să accepte libertatea. Să traverseze rigurozitatea, dar să tindă spre altceva care nu mai încape în niciun tip de rațiune. Așa predau eu în acest spirit. Dacă ați ordona, să zic, logic sau cronologic, nu ați merge pe... Prima dată riguros și apoi... Așa. Nu. Asta am vrut să vă spun. Nu. În măsura în care și eu, ca structură, de multe ori profesorul are o structură interioară care îl forțează la un anumit tip de act educativ. De exemplu, eu sunt o structură deopotrivă riguroasă și poetică. Nu pot să fiu numai riguroasă pentru că cuvintele care țâșnesc din mine în momentul în care predau sunt și ele ghidușe, sunt și ele inocente, sunt și ele poetice. M-am gândit, acest mod de abordare, cum să zic, e foarte potrivit pentru limba română, dar dumneavoastră pregătiți și pentru alte discipline să scrie, unde e nevoie incomparabil de mai multă rigoare în scriere decât la matematică. Sunteți de acord? Decât la română. Sunt de acord în măsura în care ei conștientizează în momentul în care învață stilurile funcționale că nu vor scrie într-o cerere domnule exact. Luceafăr al universului educativ, ci vor scrie domnule director cu majuscule, da, și vor trebuie continua. Trebuie să facă distinție între stiluri. Da. Sigur că altfel iese disonant textul și ei... să mulți amestecă. Dar să știți că ei, în momentul în care scriu domnule director și formulează o cerere, în spatele acestei formulări stereotipe, rigide, poate să existe un conținut nevăzut, nerostit, iată, ceea ce nu putem capta prin limbaj, și ei, în momentul în care scriu domnule director, să se gândească la ceva care să nu poată fi prins în niciun tip de limbaj. Da, sunt de acord că nu trebuie mers pe o rigoare matematică, dar în același timp nici deviat prea mult, astfel încât să se amestece stilurile și să iasă în ghiveci. Așa. Ce părere aveți de utilizarea bibliografiei în compozițiile de mai multe tipuri? Eseuri? Referate? Alte genuri de compoziții? În ce măsură ajută? În ce măsură nu? Dumneavoastră, doriți să spuneți? Poftiți. Da, consider că ajută bibliografia și de aceea... Și în ce sens? În sensul că... Așa, să încep, altfel m-am gândit. Bibliografia depinde pentru ce tip de compunere o utilizăm. Sigur că merge și pentru compunerile, de exemplu, un referat științific. Apropo, deci un referat e un text științific. Păi ca să elaborezi un astfel de text ai nevoie de o documentare. Nu întâmplător s-au format aceste centre, iar un element de noutate față de ceea ce am avut eu când eram elevă, aceste centre de documentare și informare, care sunt foarte utile. Nu întâmplător s-au înființat aceste centre în toate școlile. Deci pentru orice temă, fie el referat, fie ea referat la limba română, la o altă disciplină, așa cum s-a spus aici, că se fac referate inclusiv la biologie, la chimie, la științele exacte, ai nevoie de o documentare. Această documentare, acum eu am să mă refer puțin la ceea ce mă privește pe mine în compuneri. Eu, de exemplu, insist puțin și pe critica literară, pe teoria literară și critica literară. De exemplu, să vorbești despre povestire ca o specie a genului epic pe care o faci în clasa 10-a,
După ce cunoști toate trăsăturile povestirii, eu consider că nu poți să treci peste ea fără să cunoști puțin, să intri puțin în teoria literară a lui Ion Vlad. Eu dau un exemplu pentru că sunt absolventă a facultății de la Cluj și am lucrat foarte mult, mi-a fost profesor și am folosit foarte mult cărțile lui Ion Vlad, Lectura, un eveniment al cunoașterii, Ceasuri de seară cu Agârbiceanu, mă refer iar la Sadoveanu, unde, mă rog, el are o afinitate deosebită pentru Sadoveanu și pentru povestire. Vă rog să enumerați câteva motive pentru care... Folosesc bibliografia. E recomandat. Pentru care? E recomandabil să folosească ele bibliografie. În primul rând, pentru faptul că folosesc și un limbaj, imediat s-a vorbit aici de limbaj, și prin aceasta se îmbogățește limbajul cu care uzez în compunerea respectivă. În al doilea rând, este foarte bine, mai ales pentru copiii care, să zicem, nu sunt atât de dotați în compuneri, dar le lărgește puțin orizontul citind o bibliografie critică a lui Tudor Vianu, a lui Călinescu, a lui, știu eu, imediat deja își lărgește orizontul. De aici, evident, că apoi ei sunt capabili să-și formeze propria opinie. Iată, se naște și spiritul critic puțin. Eu așa văd că acest spirit critic și de aici se naște. Până când tu nu consulți, v-am spus, până când nu-i vorbești copilului de... Iar revin la Ion Vlad, să spuneți că am o... așa, nu. Eu foarte mult, de exemplu, folosesc Călinescu, George Călinescu. La urma urmei, aparatul bibliografic ne trimite de la o lucrare la alta. Absolut, și absolut. Deci un alt motiv ar fi faptul că le rălgește orizontul, capacitatea de interpretare a copiilor și să nu uităm totuși de exprimare și de vocabular. Deci ca să redactez un text științific, o compunere, fie ea un referat, fie un referat la biologie, chimie, în primul rând, ai nevoie de un limbaj de specialitate. Ai nevoie de un limbaj critic ca să poți opera. Apropo de limbajul critic, eu mă gândesc că se formează și prin faptul, pe simplu fapt că elevul în procesul acesta de utilizare a bibliografiei este obligat să compare sursele. Sursele, el vede că una e mai potrivită, alta mai puțin potrivită, una mai accesibilă și așa, și ăsta e un pas spre gândirea critică, spre evaluare, spre interpretare a operelor. Lucru cu care școala de până acum a fost cam datoare. Și ar mai fi încă un avantaj, să-l numim așa, pentru că noi din elevii aceștia nu-i formăm doar pentru a termina liceul și a-i trimite în viață. Iată, unii își descoperă anumite veleități, talente. De bună oară am făcut un exercițiu cu ei de a realiza interviuri. Păi am descoperit copii la nivel de gimnaziu realmente dotați ca mai târziu să devină jurnaliști. Sau, tot așa, vedeți că mai nou se pune foarte mult accent pe tezele de doctorat, din moment ce elevul își formează de acum aceste deprinderi, abilități, cum să le numesc, de a lucra cu bibliografia, de a lucra cu niște cărți pentru realizarea unei opere, eu consider că are foarte multe. E un mare pas înainte, da. Exact. Ați adus vorba de lucrările acestea științifice, pentru titlul științific, dar nu numai. Dar în compoziție, în general, există riscul de a plagia, deoarece, de ce? Pentru că e mult mai ușor, e de înțeles. Nu trebuie niciun efort. Ai luat sursa și ai... Așa, au fost scandalurile acele la nivel de minister al educației, chiar unde ar trebui să fie un exemplu despre cum nu trebuie făcut. Adică există două feluri de plagiere. Plagiat voluntar și plagiat involuntar. Exclude pe cel voluntar, că nu avem ce discuta acolo. Cum îi instruiți sau îi educați pe copii să evite plagiatul involuntar? Cred că
De mici copii, de mici copii sunt obișnuiți de părinți să nu-și însușească jucăriile celorlalți. Și aici cred că și noi, ca și dascăl, dacă din moment ce părinții le explică ce nu-i bine, ar trebui de la început, de cum îi primim în școală, să le explicăm frumos cum ar trebui să folosească bibliografia în eseu, referat, diferite compuneri pe care le au, și să recunoască trecând ca bibliografie și citând în momentul în care ar lua anumite pasaje. Sau de multe ori întreg textul. Cred că aici trebuie să... Este o tehnică a citării, a parafrazării, a rezumării. Cred că cu astea trebuie să se familiarizeze, să știe din start ce înseamnă citat, nu? Ce înseamnă parafrază, ce înseamnă rezumat. Și mai ales trimitere la sursă. Da, prima dată ar trebui să conștientizeze ei că nu este un lucru benefic. Pentru că se obișnuiesc de mici. Da? Am întâlnit chiar la clasa 5 anul trecut compuneri întregi luate de pe internet. Da. Doamna profesoară, am avut și eu de-a face acum recent, am participat la evaluarea unor scrieri. Evit să le spun reportaje, că nu tot a fost reportaj. Nu au fost pur și simplu făcute niște rezumate după niște monografii a localităților. Și copiii au preluat, nu știu dacă au preluat de pe internet, dar au preluat și de pe internet. Au făcut un fel de rezumat și fără nicio trimitere la sursă, și au prezentat-o ca lucrare proprie, fără să facă nicio trimitere generală. Și curios lucru că era supravegheată de o profesoară de română. Și am stat de vorbă cu doamna profesoară și zice că au preluat de pe internet. Zic, doamnă, dar zic, asta nu e limbajul copilor, e preluat din... Zice, dar au preluat de pe internet. Păi zic, n-are importanță că e de pe internet. Ea a zis că bare foarte mare. Care este părerea noastră? Paternitatea poate fi exclusă dacă o lucrare este prezentată pe internet? Nu cred. În primul rând, problema plagiatului este la un prim nivel ține de conștiință, cred că, cum spunea colega mea foarte bine. La nivelul unui de onestitate. Tip de dialog cu tine însuți. Și, nu știu, mă gândesc că pare rău că le voc neapărat pe Nichita Stănescu, dar e un poet de suflet care vorbea despre o știință neinventată încă, dar cu strămoși în viitor, despre hemografie sau scrierea cu tine însuți. Eu zice că e mult mai greu. Se poate asimila cu furtul. Acum o spun în extremă față de plagiat. Nichita vorbește de hemografie în momentul în care scrii cu propria ta respirație, deja înseamnă că ești un elev extraordinar și adevărat. Tentația plagiatului și a lumii virtuale în care te bălăcești fără să mai ai niciun tip de personalitate, niciun tip de identitate, în care lumea funcționează... Balanța asta mare de informație necopleșește. Da, necopleșește și tot ce înseamnă interfață virtuală, tot ceea ce trăim, spațiu, timp, niveluri diferite în care trăim de a relaționa, într-un fel poate să producă și o altă reconstrucție a tânărului de astăzi. Pentru că trecând prin acest tip de obstacol și de tentație de a copia, de a prelua informația fără să o interiorizeze, fără să aibă nici măcar un tip de discernământ la niciun nivel, poate că, spun și eu, nu știu dacă va conștientiza neapărat într-un anumit timp al existenței lui individuale, dar poate să fie o încercare până la urmă, dacă este atenționat și supravegheat până la urmă. În același timp, noi nu putem să controlăm decât într-o oarecare măsură modul în care el se alimentează, se inspiră. Da. Dar aveți în față trei...
eseuri. De două eseuri, dacă de fapt. Cerintă, și unul de-a dumneavoastră. V-aș ruga să faceți un scurt comentariu asupra felului în care sunt... Dacă găsiți puncte... Dacă sunt minusuri, plusuri... Să începem cu romanul Ion, cu eseul despre romanul Ion. Nu știu, a dumneavoastră? Da. Așa, adică nu e a dumneavoastră, că ea un elev, el da, a dumneavoastră. Da, da. Să vă spun eu ce am... Care îl comentă pe al nostru. Ce? Da. Dumneavoastră urmează să veniți cu contraargumente. N-am văzut titlul. Da. E structurat, dar n-am văzut intertitluri. Se dă o listă bibliografică, ceea ce e foarte bine, dar n-am văzut trimiterea la surse. N-am văzut o delimitare a contribuției proprii de textul provenit din surse. Apropo de plagiat. Am văzut în unele cazuri că limbajul depășește cu mult capacitatea de și experiența culturală a unui licean. Ca să vă dau un exemplu, că nu vorbesc la modul general. Zice acolo așa, citez, destinul protagonistului se plasează pe două coordonate, Eros și Thanatos. E o terminologie ce provine de la din psihanaliza lui Sigmund Freud. Am foarte mari îndoieli că elevul respectiv îl cunoaște pe Sigmund Freud de așa manieră încât să integreze textul într-un eseu. Și pe de altă parte nu-i citat. Adică nu văd ghilimele. Da. Vă rog. Din câte am observat și eu, n-am pus citate. A scris cu italic. Titlul, într-adevăr, a omis să scrie, nici numele nu l-a scris. În ceea ce privește reperele pe care le-a primit, a evidențiat cele două trăsături care fac posibilă încadrarea romanului, dar în momentul în care a ajuns la ilustrarea temei romanului prin două episoade, acestea trebuie căutate în eseu ca să le găsești, pentru că abia după ce încadrează romanul într-o tipologie, într-un curent, vorbește despre temă, introduce la un moment dat, după conflicte, o ilustrare a temei și abia la final apare o altă ilustrare a temei romanului. Ce vedeți bun în scriere? Ce puncte tari vedeți în scriere? Puncte tari. De exemplu, a prezentat la punctul 4, 4 elemente de structură și de compoziție, le-a prezentat într-adevăr incipitul, finalul, mi-a plăcut chiar foarte mult incipitul și finalul, a prezentat tehnicile narrative, perspectiva narrativă, conflictele și chiar o parte a acțiunii și susținerea unei opinii despre modul în care o idee sau tema se reflectă în acest roman. Da. Este un altul Moromeții de Marin Preda și aici am constatat, spre deosebire de celălalt, am constatat că lipsește lista bibliografică, în schimb sunt menționate sursele în trei locuri, dacă bine mi-amintesc, Eugen Simion și Nicolae Manolescu și sunt citate, într-adevăr, sunt citate. În același timp, însă, mie mi se pare suspect limbajul elevat utilizat de elev, să dau niște citate. Microtimpul condiției umane, supratema literaturii, densitate epică, autoiluzionare. Aș zice că nu le-a folosit cu contribuția lui, din limbajul lui propriu. Și de asemenea, de delimitare clară între contribuția personală și textul provenit din surse. Așa. Aștept să comentați. Nu știu dacă ați ghicit cuvintele care sunt prea erudite, dar limbajul utilizat de eleva mea chiar mi se pare un limbaj extrem de accesibil
și chiar deloc pretențios față de modul în care, de exemplu, eu lucrez la ore și le cer copiilor în cei 4 ani de liceu să cunoască etimologia unor cuvinte și să-și asimileze cuvintele supra-temă, nu mi se pare un concept deosebit de pretențios. Autoiluzionarea ca tehnică de construcție a personajului mi se pare de altfel un cuvânt călător și, cum să vă spun, cred că menirea noastră, fiind profil de filologie unde lucrăm noi, este să-i... Tehnica decupajului, noi învățăm aceste tehnici, da, sigur. Este absolut obligatoriu să învățăm tehnica pluriperspectivismului, poliedrică la Enigma Otiliei. De altfel, pentru un profil de filologie, eu chiar am fost nemulțumită de modul în care a redactat, având în vedere că n-a utilizat toate conceptele și limbajul, îmbogăția lui conceptuală, noțională, pe care ar trebui să-l aibă un elev care studiază. Eu comentez lucrarea de la eleva mea sau comentez lucrările colegelor mele? Ce doriți? Da. În primul rând, așa cum au spus colegele mele, deja la liceu, mai ales la clasa de filologie, unde au o oră în plus față de clasele cu profil real, evident că se introduc termeni de specialitate, ori aceștia sunt termeni de ceea ce am spus eu adineori, teorie literară, pe care un elev absolvent de filologie, ce înseamnă supratemă sau eros și tanatos, vă spun în manualul de a noua, la tema iubirea, unde sunt văzute diferite etape ale iubirii, apare Eros și Thanatos în clasa nouă, în manualul, mi se pare, al lui Eugen Simion. Apare Eros și Thanatos în manualul de clasa nouă. Deci, mai ales la clasele de filologie, unde și eu am aplicat tema mai... am abordat-o mai amănunțit, evident, copiii știu de diferitele etape ale iubirii unde am abordat tema Thanatos, la fel cu supratema. Deci copiii, în primul rând, noi cum procedăm? În primul rând, le inserăm un bagaj de noțiuni, de termeni cu care apoi să opereze timp de 4 ani. Evident, pe parcurs, că nu poți intra noua să le pui totul. Acum, eu am să comentez puțin lucrarea mea. Din păcate, nu știu, a fost trimisă toată. Nimic. Lucrarea mea se numește așa. Particularități ale unui text narrativ, povestirea ramă, Mihail Sadoveanu, Hanu Ancuței. Și am făcut cu aplicație la tipul de... ca specie, la povestire, am luat o povestire din ea. Mai avem 3 minute să, să ne încadrăm în timp. Da. Evident, lucrarea este lucrată la un nivel mai simpluț, pentru că este elev de clasa 10-a acesta. Încă nu are toate cunoștințele acestea, însă se dorește a scoate în evidență argumentele pentru care este un text narativ, dar eu încep încă de printre a 9-a, 10-a să merg și pe semnificații. Bună oară! Hanul, pentru că aici apare și cadrul acela și apoi Hanul, ce semnifică Hanul la Sadoveanu, pentru că Hanul este, în, dacă ne gândim la ceilalți scritori, este un topos malefic, aici nu. Și atunci copiii fac diferite delimitări, ori aici în text am mers puțin și pe interpretarea unor elemente cheie, Hanul cu cele două existențe diurne și nocturne. Loc unde oamenii se adună, iar noaptea când dea până povești. Deci am mers puțin și pe interpretare, evident la un nivel oarecum mai simplist. Sigur că am folosit ca bibliografie, așa cum v-am spus, pe Ion Vlad, cu lectura Un eveniment al cunoașterii, însă au mers, de exemplu, a început cu un citat, ficțiunea este omul complet, cu iluzia și adevărul său contopit, Mario Vargas Llosa. Am mai folosit câteva, tocmai despre ce vorbeam de aparatul critic. N-am văzut trimiteri. Trimiterile lucrarea, pagina, da, care... Deci alea n-au mai făcut, nu, n-au, a fost și timpul scurt de când, de când am primit această, ori eu am, astea sunt lucrări, de, dar le făceam atunci și nu totdeauna, întrucât erau și în criză de timp, nu totdeauna făceam, le mai ceream și asta și probabil că am ignorat puțin lucrul acesta. Există aparatul critic, există editura, trecut acolo la pagina, într-adevăr n-am trecut-o, asta e, recunosc, îmi fac mea culpa. Vreo 2 minute mai sunt. La textele argumentative pe care le folosim, cum să zic, le întâlnim în viața de zi cu zi, în televiziuni, găsim o doză enormă de manipulare pe care îmi imaginez că copilul nu-și dă seama. Mă gândesc că introducea numai acum vreo 6-7 ani pentru bacalaureat i-ar ajuta
sau ar trebui să-i ajute să perceapă până unde merge argumentarea, până de unde începe manipularea, ce înseamnă un argument puternic, unul slab, ce înseamnă un sofism. Cum îi ajută pe elevi textele argumentative pentru a se feri de tot felul de manipulări, mai ales în campaniile astea electorale, dar nu numai. Este și în comerț, reclamele comerciale, este și în religie, proselitism, mă rog. Cum îi ajută pe elevi disciplina, adică textele argumentative care se fac deja, în acest sens? Deja faptul că își asumă primul conector argumentativ, în opinia mea, pentru a-și susține teza, este un mare pas. Înseamnă că ei au ceva de spus, acești copii, și că trebuie să aducă apoi ulterior argumente pentru ca ceea ce spun să aibă temei, să aibă conținut, să aibă... Bun, cu asta s-a epuizat timpul destinat emisiunii. Vă mulțumim pentru participare, iar telespectatorilor le mulțumim pentru atenție. Rămâneți cu Informația TV, fiindcă avem emisiuni interesante.